Greierul și furnica. În plină vară, când soarele încălzea cel mai tare, furnica muncea din greu, adunând grâne cu care să-și umple cămara. În timpul acesta, veselul greier stătea cât era ziua de lungă la umbra unui copac, fără altă grijă decât să cânte într-una. Când furnica trecea pe lângă el, greierul îi repeta mereu: "Nu mai munci atâta, fato! Fă ca mine! Distrează-te și bucură-te de soarele ăsta minunat!" Furnicuța, fără să-l bage în seamă, își continua treaba. Zilele au trecut și a sosit iarna necruțătoare. Soarele a încetat să încălzească și și-au făcut apariția primii fulgi de zăpadă. Greierul rătăcea pe câmpuri tremurând de fric, fără să aibă nimic de pus în gură. Atunci și-a amintit că furnica adunase toată vara provizii pentru iarnă. "O să mă duc la ea să-i cer ceva de mâncare." Când greierul i-a bătut la ușă ca să-i ceară de mâncare, harnica furnicuță i-a răspuns: "Dacă ai fi muncit și tu ca mine astăvară, acum n-ai cerșit de mâncare. Dacă ți-e foame și frig, cântă și dansează. Ia vezi, poate-ți trece." Greierul și-a învățat lecția. Dacă o să apuce vara următoare, o să cânte mai puțin și o să muncească mai mult. Morala: poți să te joci chiar toată vara, dar umpleți mai întâi cămara.